Bine ai venit în Laboratorul de Sănătate Sinevo! Simona Bălănescu, alături de dr. Antoanela Curici, director medical Sinevo România, îți dezvăluie detalii importante despre subiecte medicale de interes pentru părinți și nu numai. Bine v-am regăsit! Astăzi vorbim despre afecțiuni endocrine la adulți. Mă bucur să te revăd. Subiect sensibil, interesant, avem multe de povestit. Exact, foarte sensibil și foarte vast. Când vorbim de endocrinologie, ne referim la glandele endocrine și avem ceva glande endocrine care de altfel acționează la nivelul tuturor sistemelor. Păi hai să vedem care sunt aceste afecțiuni endocrine, cum le recunoaștem, ce probleme de sănătate apar. Cele mai frecvente afecțiuni endocrine sunt cele tiroidiene și afectează mai ales femeile. Vorbim de hipotiroidism, adică mai puțin hormon tiroidien, sau vorbim de hipertiroidism, ceea ce înseamnă mai mult hormon tiroidien, cu manifestări specifice în fiecare caz, doar că sunt suficient de zgomotoase cât să ne îndrepte către medic. Medic care ne va analiza, va discuta cu noi, va observa simptomele, se va uita în urmă cu cât timp a apărut, pentru că unele manifestări se pot dezvolta lent în timp, pot să apară în timp, și apoi ne va recomanda teste specifice. În România avem tiroidite, multe persoane cu tiroidite autoimune. Asta înseamnă? Asta înseamnă că, din nou, organismul recunoaște anumite structuri care sunt ale noastre ca fiind străine și produce anticorpi împotriva lor. În cazul glandei tiroide, ar trebui, pe lângă hormonii tiroidieni, FRT3, FRT4, T3, T4 și TSH-ul, care de fapt este hormonul care controlează glanda tiroidă, dar este sintetizat la nivelul hipofizei, ar trebui să adăugăm anti-TPO, acei anticorpi care sunt frecvenți în afecțiunile autoimune. Cu acest, să spunem, panel de sau profil de teste, medicul endocrinolog poate să stabilească diagnosticul de hipo-hipertiroidită, tiroidită autoimună la debut, fără afectarea funcției tiroidiene. Poate apărea și infertilitatea din cauze endocrine? Da, cauzele endocrine pot să fie o cauză pentru infertilitate atât la femei cât și la bărbați. Asta înseamnă că trebuie să ne uităm la hormonii care sunt sintetizați de ovar, de testicul, dar și de hipofiza, acea glandă care coordonează activitatea ovarelor, testiculor, dar și a tiroidei, pentru că și afecțiunea ale tiroidei se pot asocia cu infertilitate, dar modificări în valorile hormonilor ovarieni sunt o cauză de infertilitate. Iată de ce este important ca această mică glandă tiroidă pe care o avem la baza gâtului să funcționeze corect, astfel încât hormonii să fie în echilibru și să nu avem probleme de sănătate, iar dacă apar, cu toate investigațiile de care spuneai, trebuie să descoperim cauza, pentru că în funcție de un diagnostic bine stabilit urmează și un tratament corect. Îți mulțumim pentru sfaturi, te aștept și data viitoare aici în Laboratorul de Sănătate Sinevo, așa cum vă aștept și pe voi, rămâneți cu noi pe curând! Află mai multe despre sănătatea ta pe site-ul sinevo.ro și fii unul dintre cei peste 200.000 de pacienți care trec lunar pragul centrelor de recoltare. Te așteptăm și data viitoare în Laboratorul de Sănătate Sinevo.